Bună seara! Bună seara la toată lumea, sper că sunteți bine. Ați mâncat bine? Cum a fost ziua de astăzi? A fost grea? A fost simplă? Cum a fost? Ce am vrut să vă zic? Vreau să vă vorbesc despre adicție la cazinou. Cum devine adicția? Prin pierdere, fraților, prin pierdere. Te duci la cazinou și la sfârșit o să vă zic cum am lăsat eu de cazinou și de cât timp m-am lăsat. Te duci la cazinou prima oară sau a doua oară la cazinou sau a 10-a oară când mergi tu. Stai să-mi activez și laptopul. Și câștigi. Prima oară să zicem că câștigi. Pleci acasă cu banii, te mai duci odată. Dar tu zici, tu ești bucuros, ai, am câștigat la aparate sau la ruletă sau la păcănele, la ce ai câștigat tu, nu contează. Uai, hai că mai joc, așa o să câștig bani mereu. Da. Așa, și te duci a doua oră, a 5-a oră, a 10-a oră și vezi că pierzi. Ce se întâmplă în creierul tău? Și în tine? Tu, când pierzi, zici, poate chiar în momentul respectiv, dacă, de exemplu, mai ai bani în buzunar, zici, hai să mai bag că o să câștig, poate, să-mi recuperez bani. Sau, dacă nu ai bani în buzunar, faci altă prostie. Poate ai bani pe carte bancară, să zicem că asta e cartea bancară, da? Te duci, că în cazinouri în Franța există bancomate și poți să scoți direct banii din bancomat. Ce am făcut eu odată? Să vă zic. Am scos 1500 de euro dintr-un bancomat de acolo. Dacă n-aveam limită la bani, asta a fost. Dacă nu aveam limită, cred că scoteam și 3000 de euro din bancomat de acolo. Bine că am avut limite la cartea bancară, că dacă nu scoteam mai mult de 1500 de euro. Într-o zi, îți dai seama. Așa, și adicția poate să dureze un an de zile sau câteva luni sau 10 ani, 5 ani, 4 ani, 3 ani, toată viața. Uite, am cunoscut aici în Franța, la cazinou, acum vreun an sau acum 8 luni, 9 luni, nu mai știu exact când. Un bătrân a zis că el de vreo 30-40 de ani merge și o băga la bani acolo cu grămada. O zis că, știi ce mi-a zis? Scuza care o are el. Păi ce vrei să fac? Mă plictisesc. Normal că vin aici. În fine, e problema ta. Și da, asta-i. Și când pierzi, tu în creierul tău zici, tu ești nervos și supărat că ai pierdut banii. Și zici, bă, da, prost am fost că am pierdut banii. Asta-ți zici. Și doi la mână zici, hai să mai bag ca să poate recâștig. Poate îmi recuperez banii și poate și mai bine, poate o să câștig dublu. O să-mi dublez suma care am pierdut-o ca să câștig. Și din contră o să pierzi. În fine. Deci, tot timpul să știi, cazinoul este în câștig. Nu-i bine să mergi la cazinou. Acolo sunt mașini și aparate și ruletă doar să-ți fure banii și să-ți mânce banii și să te zice 95% câștigi. Nu e adevărat. Tot timpul pierzi. Dacă mergi un an de zile, să zicem o dată pe săptămână,
și la sfârșit de an faci un calcul cât ai câștigat și cât ai pierdut, păi ești în pierdere. Da? Și mai bine nu mergi unde acolo banii ăia și dacă câștigi, trebuie să zici, sunt bani ușori, deci tot timpul o să-i pierzi. Nu trebuie să te bucuri de câștigurile ăștia. Mai bine nu te duci la cazinou că nu-i pentru tine. Și ești tot timpul în pierdere, după aia o să suferi, după aia o să devii adictiv la asta. Deci nu-i pentru tine cazinoul. Da? Și pierzi mulți bani. Eu n-am pierdut chiar așa mult, dar am pierdut pentru că e mult și pentru mine. Că dacă nu era mult, nu făceam credit. O trebuit să fac credit ca să pot să îmi revin. Îți dai seama? Am făcut un credit de, nu zic suma, cât am făcut, doar zic suma cât am pierdut la casino. Am pierdut între 8.000 de euro și 9.000 de euro într-un an de zile. Și mergeam câteodată de 2-3 ori pe săptămână și câteodată chiar și în fiecare zi. Erau momente. Și câteodată pierdeam 400, 300, 1000, 1200, 1500. Depinde. Și asta au fost cam într-un an de zile. Între 10 luni și 12 luni. Și o să vă zic de cât timp am putut să renunț la cazinou și cu cât eu și înainte să renunț, eu vreau să renunț. Dar am zis hai, am mai ascultat și de alții și na. Niciodată să nu asculți de oameni care zic să mergi la cazinou, că nu-i bine deloc. Niciodată. Nu-i asculta, frate. Deloc, că-ți pierzi banii. Și după aia o să suferi din cauza asta. Vezi care își vând și casa, și mașina, și tot. Bagă și aur la amanet și tot. Deci, ai grijă, alții au pierdut sute de mii de euro. Eu încă n-am ajuns acolo, dar e bine că m-am oprit după un an de zile și îi mulțumesc lui Dumnezeu că m-a ajutat și mi-a dat putere și încredere și înțelegere și tot timpul să înveți din greșelile tale. M-a ajutat și iubita mea că îmi repeta, i-am recunoscut că mergeam la cazinou și prin vorbe, într-adevăr nu-i lângă mine, dar ea îmi zicea să nu mai merg, că mă amenința că mă părăsește dacă mai merg la cazinou și nu numai din cauza asta, dar și din cauza că în curând o să avem un copil și din cauza asta m-am oprit și din cauza că acolo e diavolul. Acolo ălea-s bani necurați. Nu mergi la cazinou în viața ta. Ai înțeles? Deci, ai grijă ce faci. Cam atât am avut de zis și încă o dată nu-i bine cazinou, e diavolul, bani necurați, bani pierduți, te enervezi foarte mult când pierzi, după aia strângi cureaua la maxim ca să îți dai seama, nu, eu mergeam în magazine, păi nu puteam să-mi cumpăr ce vreau eu. Și consecința, o trebuie să fac încă un credit ca să pot rambursa, să rambursez, să mă țin la nivel normal, cum îs eu de obicei. Și asta o trebuit să o fac că n-avem de ales. Și uite unde am ajuns. S-o trebuie cazinou, acum suferă. Și mai am încă vreo 7 luni de credit. Deci, na. Deci nu mergeți la cazinou, stop cazinou. Dați o urmărire, vă rog, și salvare la acest videoclip pentru cei care sunt adicți și se poate să renunți. Trebuie să ai încredere în tine și să vrei, da? Hai, toate cele bune, numai bine și ai încredere în tine, ai încredere în Dumnezeu și în familia ta care îți zice să nu mai mergi. Hai, toate cele bune.